Bună ziua, astăzi suntem Cristi și eu să ne jucăm Crossing Road. Ne-am jucat noi minigame-ul ăsta și am zis să mai încercăm. Ia, bun, O să-mi schimb și câina. Acum o schimb. Bam. Pot să joc cu două. Adică ai două vieți. Ce șmeche. Da. Mamă. Deci ăsta a câștigat. Ba nu, aici cred că joci cu doi. Cât costă. Haide să ne jucăm doar cu unul. Așa. Deci, player 2. O să dau, uitați așa. O să dau, uite așa. Nu, uite așa. O să dau așa. Dau 1. Nu mă dă 1. Așa. Gata. Gata, îmi dau așa 1. Iarăși, mie îmi place găinul așa, că se mișcă mai repede. Mă, trafic. Cred că astăzi o să ne jucăm și Brawl Stars așa un pic, să văd ce mai e free pe acolo. Pe alcun mi-a picat el primul. Da, mi-a picat el primul. El primo. Nu. O să facem bănuții. Bă. Hai. Bum. Mamă, fix în asta. Da, nu e nimic. Ce? Gata. M-am Ia. Frigid. Nu. Așa. Vreau și un de ăsta. O să bun. Ia, ce ne pică. Ți-i spus. Să ți spun. O să dăm un raid plus. Așa. E foarte tare. De ce pun 0? Lasă. Gata. Păstrați, gata. Renunțați. 9 de minute, wow. Și acum cred că o să
o să mergem în Brawl Stars. Am intrat și în Brawl Stars. Stați un pic. Că se încarcă. Gata. Așa, ia să vedem. E new. E free ceva pe shop. Aha. Deci n-am și un noroc să împing un nou brawler. Și cred că o să-i new events. Am luat și asta. La brawler mă duc, trebuie să-i dau, nu la nimeni nu trebuie să-i dau primul, la ăsta și îmi dau. Deci așa. Edgar, cred că cu Byron e cel mai bun și cu Luo, am uitat și cu Luo. Mox lângă. M-a dat lângă mulți player noi. Nu noi, și m-a dat lângă player mari. Și care dă bine. Bun. Unde este ăsta? El Primo. Da, cum v-am zis, pe contul ăla mic mi-a picat El Primo. N-am. Nu! Tot stau așa. Da, 7 trofee, bine. Rank 3, 8, dar... Mamă, mi-a dat asta. Collect. Hai să dăm un Brawler Ball. Brawler Ball. Hai să invităm pe David, Luca și atât. Gata. Da, să-i zicem chat. Stați un pic. Să mă duc la profil. În Brawler mai până asta. Mă duc și pot de trofee. O să-mi schimb și eu poza. Nu. Hai să ne lăsăm cu Edgar. Gata. Hai să-i dăm dread. Că vrea David. Mai am încă un prieten, David, care face și el. David nu știe cum se miște. Mamă, eu da asta la fel ca mine, mama. A murit el primul. Trebuie să ne ducem pe ei. E de nostru. El primul e rău. Am crezut că el primul. Pleacă de aici, pleacă el primul. Dacă veniți la mine cu asta. Așa. Dă-mi, lasă-mi o mie. Fugi. Bum. Oh, nu, ne-a prins aici, ne-a prins. S-a mors. Bravo, David. Bă, că se descurcă, David. E foarte bun. El mai are un cont de 5.000 de trofee. Hai, repede, bravo, David, bravo, mama, a murit David. Nu, de ce am dat cu mingea, nu știu. Că sunt eu. Așa, la mine.
La mine mingea. Fugi. Bă. Ce meci frumos. Da. V-am zis, mie îmi place să mă duc înainte. Mama, am luat... Yes. Level 5. Pot să-mi fac și eu de-asta. Later. O să dau later. Lasă. Gata. Hai. Mai am un pic... New. Ce new pe shop? Mai nimic. Mi-a zis new. Cred că știu ce. Uitați asta. Skin-uri. Vreau să mi duc. Stați un pic. O să dau live aici. Să mă bag aici. În clanul copiilor. O circ for clanul copiilor. Clanul copiilor. Nu. Uite. Clanul copiilor. Gata. Așa, voi membri. Nu. Ia. Nu știu. Clanul copiilor. Am văzut clanul copiilor. Hai să-mi fac și un ăsta. Creat club. Club name. Copii boși. Infinite. Copii infiniți. Copii infiniți. Infiniți. Să scriu și copicul. Hai. Hai să dau tastatura vocală. Așa, gata. Desprins, family friends. O să-i dau una așa. Invite. O să-i dau open. Și la ea să vedem câte trofee am eu. 1008. Nu mai am niciun prieten. 0 prieteni. O să fac un club acum. Creat club. Copii infiniți. Gata. Dăm de descoperire. România. Browser. România. Să dăm România, că nu vreau. Așa, România, unde să lăsăm pe on. Și câte trofee? 4000. Hai, 4000. Hai, 2000 de trofei, gata, creat.
post. Ia. Post. Clubul mal. Mail. Cristi Mail Club. Și o să dau un ăsta. Bam. Gmail. Gmail. Bam și dăm com. Com. Nu știu unde e com. Com. Gata. Fost. Sentați că... Ce zici, mai vreți să dau un meci? Inbox. Club mail. Dacă vreau să trecă pe la mine, asta e. Mă, eu am trimis în toată România.